Hei! Bună! Bine ați venit pe canalul meu Betty Vlog. Astăzi vom face slime. Și da, haideți să începem! Vom avea nevoie de clay, pâva clay, spumă de ras, vopsea, ca să-i dați o culoare, sclipici și cel mai important, borax, care este dizolvat în apă. Aici de acum am pus creiul și da, haideți să începem. Și vom avea ceva ca să amestecăm. Spunem spumă de ras și punem tot și asta, vopseaua. Parcă e înghețată. Și amestecăm. Și adăugăm borax. Sclipici. Gata. Adăugăm și sclipici. Ok. Și se amestecă foarte bine. Și puteți să mai adăugați încă o picătură. Cam s-a mângărit puțin aici. Este cam o mini slime. Dăm aceasta la o parte și îl amestecăm cu mâinile ca și aluatul. De tare e. A căzut vopseaua, scuzați-mă. Și da, așa de super. Ia uitați, are și sclipici. Focusează. Și da, îmi place foarte tare. Deci știți în comentarii dacă v-a plăcut slime-ul și dacă s-a primit. Și haideți să încheiem acest video. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un mare like și un mare subscribe. Și pa, prieteni, vă mulțumesc că mă vizionați. Pa!